Eu știu dacă Cristi că o filmează, ia. Păi, zic asta, o... Tu mi-ai promis că ai să... Suntem toți din nou! Ia să merge când eu mi-e să merg. Ia-o, hai, amândoi, să mă rog. Zice că mă filmează nea Cristi că... Nu, stai acolo, cum este? Și vorbeia de este maruta. Stai și să-mi zic ușa. Hai, mă, Stai. Eu băi, dacă nu vă dau și mă știți cum... Ia, eu acum am melodie, eu... Ia. Să roagă, tu mă aud. Ia! Zice tatăl nostru. Nu mă vedeți. Hai, bă, stai, dracu, să te fădă și pe tine. Hai de plăzit, mă, Să ia, ușor, ușor, că iară... ia să mă prea Ia, mă, hai să ne gândim la melodie. Nu mai știu. Zic pe mine și eu zic și... Alu, nu că l-am zis. Alu nu că... Alu nu că... Alu nu că... Alu, nu că mă zic tu. Dă dacă continui. Hai, mă. Zic... Te rog, nu. Ia! Zic ca să bândui dragi. Hai, mă, zi, mă, pai, te rog, nu mai plânge. Te rog, nu mai plânge, mama mea! Dacă nu vă bate de făcăcați, nu vă Că iubesc. Sunt băiatul tău și te iubesc! Ia! Ia apărate, mă băie pe mine, am ieșit mă mire și mă împrăt. De acolo vă omor și cum? Ia! Mă întreb mereu! Nu vă omor dacă nu vă dă. Rupi aparatul și te bate de dragul tine.